Salutare, fraților! Astăzi facem un vlog la petrec. Dacă vă place, dați la subscribe. Haide! M-am oprit cu noaptea treacă, să-mi ajut drumul să treacă, că moșul nu va să vadă. Își căută păpuțana, că dicea nu prea vedea, și de ea se griciora ușoară. Mamă, dar e distractiv. Bă, eu vreau să mă dau pe asta. Ia-mă brațe viața mea, nu călcește inima, și sărută-mă sol cu buzele care mor. Ia-mă brațe viața mea, nu călcește Mama, ce face? și sărută-mă sol cu buzele care mor. Poate vrei pistol? Dați viitor. Ce? Nu e. Mamă. Să fie de la țintă pe destiu. Toată lumea. Da, să fie. Haide! Piesa m-am dat eu. Piesa m-am dat eu, ca să rotești. Acolo ești. De la Ciprian, fără un nou pentru toți băieții de acolo. Toată ziua. Mai știu eu puțin repertoriu Mama mea. Dă-i drumul la electric. din bagajul personal. Dar acum consumă curent așa, nu? Bă, nimic? Ce zici? Energie. What the fuck? Nimic? Ah. S-aude. Oh. What? Sorminor, toma patron. Um pouquinho de água, só um pouquinho de assistente. Așezat, da? Și mera. Așa frumos elegant, da? De când te-ai condus pe mine și de când eu te iubesc, fără tine viața, fără tine viața nu mai are niciun rost. De când te iubesc pe tine și de când eu te cunosc, fără tine viața, fără tine viața nu mai are niciun rost. Tu ești visul meu cel mare, visul meu cel neplinit. Când sunt cu tine, când sunt cu tine, sunt așa neferit. Atenție! Ilea, pentru Mihai Pindera, toată ziua. Corect. O felicitare, iau. Bă, asta e... Face proba. 2. Vorba de Bă, ăștia sunt băieții care m-au tuns m-am mers odată la băieții ăștia. Nu știi? Știi care?
ăștia. Arci. Prost. Aș vrea acolo să dau pumn. Bă, dar trebuia să filmez, frate. Cum mă dau acolo? Am zis că te urmăresc. Eu cred că sting vlogul, dacă v-a plăcut dați like, subscribe și pa, pa!